Andrei Cociero, hairstylist cu renume. A făcut stagii în Londra, Sochi, Kiev și Sankt Petersburg. Bună, Tatiana! Bună! Am văzut că aveți un păr natural și am văzut că sunteți așa mai descurajată ce ține de păr. Când v-ați tuns ultima oară? Foarte de mult. Foarte de mult? De ce? Ne povestiți? Pur și simplu m-am dezamăgit odată în frizer și de acum mi-e fric să plec așa. Mă frizez. Aveți frică să experimentați pentru că ați avut neplăcere. Da. Văd că aveți fire cărunte, niciodată nu l-ați vopsit? L-am vopsit, dar de mult și nu cu vopsea chimic sau, dar cu tonic. Pur și simplu l-ați tonat un pic, da? Ce nuanțe? Nuanța naturală care este? Sau ați optat pentru altă culoare? Atunci nu eram mai tânără și băteam violet. Dacă ești gata, o să vă întorc și o să începem procesul de schimbare de look. Tatiana, noi acum avem părul vopsit. Deja nu mai este natural așa cum a fost până acum. Firul de păr, datorită vopselei Essensity de la Schwarzkopf, este mai gros. Chiar am să-ți arăt cutia ca să o ții minte, pentru că aceasta va fi deja vopseaua care o vei folosi în continuare. Este o vopsea foarte solicitată pe piața noastră, o vopsea 100% naturală, conține doar produși naturali și dacă s-a observat atunci când am vopsit părul, nu are nici miros. Pentru îngrijirea părului vopsit, da? Avem nevoie de un șampun la fel din seria Schwarzkopf, Essensity. El se poate de găsit în magazinele, doar în magazinele Loyal. Acest șampun este pentru părul vopsit. Ce pot să spun despre el? Este un șampun care curăță foarte bine firul de păr și menține bine culoarea. Fără acest spray hidratant nu pot să-mi continui lucrul. Eu am să-l folosesc ca să avem o pieptănare foarte ușoară. Este un spray de la Bonacur, un spray care îl folosesc fetele în permanență acasă, chiar și dacă au părul nevopsit. Acum trecem la următoarea etapă. O să facem tonsoarea. Tatiana, vreau să-ți fac cunoștință cu un produs din gama Osis. Este o gamă de lux de la Schwarzkopf, o gamă pe care o folosesc foarte multe vedete pe podium, se mai folosește. Este un ser pentru crearea volumului, creează un volum natural, el se masează, iată, așa pe palme, da? După care se aplică la rădăcini, nu supra-încarcă părul, nu să fie așa, nu să se simtă pe păr. Este foarte plăcut că este natural. Noi deja am aplicat acest serum. La următoarea etapă, da? Înainte de a usca părul, noi trebuie să folosim tot timpul, indiferent dacă părul este vopsit sau nu este vopsit, trebuie să folosim un flatliner, la fel din gama Osis. Acest produs ne ajută ca să avem un păr sănătos, un păr care, de ce spun sănătos? Pentru că el protejează firul de păr de temperaturile ridicate.